O expoziție cu obiecte din epoca de aur ar putea avea loc la Hunedoara. Pentru ca acest lucru să fie posibil, hunedorenii care au acasă obiecte care reprezintă regimul comunist sunt rugați să le doneze Muzeului de Arheologie, Istorie și Etnografie în vederea realizării acestei expoziții. Albume de pionieri, fotografii vechi, medalii sau însemne sunt doar câteva dintre exemple. Reprezentanții muzeului își doresc să amenajeze o sufragerie în care, pe lângă mobilierul specific, să fie și un televizor cu program doar o oră pe zi, dar și o sală de clasă. Am dorit să primim din această perioadă câteva piese de mobilier, aparatură electrocasnică. Foarte importante sunt acele uniforme ale șoimilor patriei, ale elevilor din ciclu primar și ale uteciștilor, după care ne-am dorit să primim niște echipament de lucru, pentru că vrem să păstrăm specificul zonei. Vorbim totuși de o epocă de aur la Hunedoara, nu de epoca de aur la modul general. Și ca urmare vrem să achiziționăm niște uniforme de oțelar, uniforme de miner și uniforma unei muncitoare în confecții. Reprezentanții muzeului din curtea Castelului Corvinilor au demarat această campanie cu scopul de a le arăta vizitatorilor cum era Hunedoara în perioada comunismului. E vorba de o campanie de strângere de obiecte din perioada aceea, de unde și acel titlu al campaniei, Nu aruncați la istoria Hunedoarei. Acest tip de obiecte sunt cele care de obicei se aruncă din gospodărie, pentru că sunt obiecte vechi, dar nu suficient de vechi încât să fie valoroase și, ca urmare, la o curățenie sunt primele care sunt aruncate. Inițiativa nu este una singulară în peisajul muzeelor din România. Muzeul din Buzău, Muzeul din Zalău, Muzeul din Alba Iulia au demarat deja aceste campanii. Ba mai mult, au și realizat deja expozițiile pe tema respectivă. Această expoziție se adresează persoanelor de toate vârstele, dar în mod special tinerilor care nu au trăit acele vremuri și care nu știu că, pentru un lucru ce li se pare banal, cum ar fi cumpărarea unei sticle de ulei de la supermarket, în anii 80 se dădeau adevărate bătălii.